Am revenit acasă, este, Doamne, ne-a adus acasă. Înapoi în știu. Încolo trebuie să o iau. În față, ciudat. Asta e compasul. Da, aici. Deci compasul nu minte. Știu că puteam să-l craftez și să-mi arate direct, dar... Mlaștina! Am ajuns acasă! Ne-a fost dor de mlaștină, boss. Uite-mi și casa, mă. Trebuie să bag spawn point. Să ajung aici să bag spawn point. Aici să fie. Da. Am făcut și spawn point. Tu rămâi acasă sau mergi cu mine? Făcut spawn point. Să fac spawn point. Spawn point și acum pas să văd că tot încolo... What? Ia stați o clipă. O joc de locul ăsta. Crafting-ul era... Aici. Nu. În partea asta la altă. În partea asta la altă. Uai, mă. What? Bun. Nu vine, nu. Lucruri noi, lucruri noi. Spune să-ți arate portofelul ca să te uiți tu. Nu mai e deloc. O să mai am și lemn. Gărgărițu? Next. Nu mai lăsa ușa deschisă să închizi, dar gărgărițu. Nu-i. Spune să-ți dea și el, să-ți dă și meni. Mama. Hai, tată, lasă ăla. Cu ce te îmbraci, Andrei, că s-ar putea să te răiasă cu cald? Lemn. Ce-a zis, tată? Lemn. Cu ea luat? Lemn. Da? Ce mașină? Ce serie? Ce... Vezi ce secret? Nu, mi-a spus că s-a dus cu el, s-a dus tasul după mașină și a spus și el de ce... Auzi, poate să vă am asta? Să mor de foame. Și pe care ce trebuie să plătești și să nu prea spune, nu prea înțelegi. Știi? Uite un pic mai în spate, că fac și eu, mai așa pe detală. I-am zis și eu... Bă, cine știe ce... Uite. Ca până la urmă... S-o stăpânească sănătoși. Până la urmă fiecare cu... Da? Cine a strigat? Ca la mașină. Hai să M-a vedem. strigat mata? Este, merge scara. Aici mina.
Am putut. Păi da, eu nu ce Am câte părțe. Unde te duci? La de acolo? Stau aici. Fac clip aici. Ha? Bine. Am luptat iar cu un zombie cu arc. Mamă. Aș întâlni pe cu cineva acolo pe ăsta. Mamaie. Uite și dă-i cu ce te îmbraci, cu ce te Mama, aici. Ce faceți la? Ce nu să... Bă, da, de când am zis eu că vreau să iau pe Kexul? O să ne trebuie și un... Prieteni, cam acesta a fost episodul meu. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și la revedere!